Acesta este sfârșitul nostru de astăzi. Așa. Am făcut un aranjament la urmă ca să vedem finalul. Vin de casă, plăcințele moldăvenești cu brânză de casă și cartofi. Cât este de crocantă. Îmi place foarte gustoasă. Palma mușcată și foarte preț accesibil. Da, astea suntem cu plăcințelele. Și noi preparăm plăcințelele. Se vor direct de câteva ani. Așa, aici. Astăzi noi vom face 4 cartofi. Acum le facem ultimele 4 cu brânză de oaie de casă. Ei, de casă, de la fermă. Cumpărat. Dar este de la părinți de casă. Așa că punem brânză de oaie. Așa, puțin asta, că ne ajungă pentru 4 beluțe. 4 plăcințele. Așa, voi face din partea alea. Așa, colțurile frumos, ca să primească rotund, ca în marea parte când mă duc în cei cam scuiete, pătrate, lunguieți. Nu este o formă frumoasă, rotundă, cum suntem deprinși noi. Ia ca așa. O pun următoarea cu brânză la noi aici. I-am gătit și străchinica unde o să o pun. Așa că vă arăt. Uite așa. Am niște șobolani pe aici. Cata nu sunt șobolani, ceva mai corect, niște o animăluță de pădure, dar am uitat cum se numește. Cineva îmi spune, oi, cu măța mea a descoperit America, că arată cum se face plăcinte. Descoperit America, poți